În această casă stă să înceapă un experiment inedit. În spatele acestor uși, 3 bărbați și 3 femei se vor întâlni doar într-o cameră întunecată. Acolo, ei vor fi filmați în infraroșu, cu niște camere cărora nu le scapă nimic. Stai așa, că am dat de ceva. Hola! E cineva aici? Își vor găsi oare adevărata dragoste, bazându-se doar pe personalitățile celor pe care îi vor întâlni? E ceea ce caut eu la o fată, sincer. Sau contează infinit mai mult felul în care arătăm? Bă, eu am cravată, n-am eșarfă. Ca să nu zici că n-avem stil. Pentru următoarele 4 zile, bărbații și femeile vor locui în corpuri diferite ale aceleiași case, fără să aibă nici cea mai mică posibilitate de a se întâlni pe lumină. În camera întunecată, ei trebuie să se hotărască asupra unei singure persoane cu care vor să rămână. Apoi, lumina se va aprinde. Își vor schimba ei părerile formate până atunci? Vreau să intru într-o cameră singură să plâng. Își vor dori să se mai întâlnească? Sau își vor uita partenerul pentru totdeauna? Nu se câștigă bani și nu există eliminații. Există doar șansa de a răspunde eternei întrebări: este dragostea oarbă? Participanții de azi sunt gata să afle la Întâlnire pe Întuneric. Bună, sunt Robert, am 28 de ani și locuiesc în Deva. Sunt de profesie barman, sunt un tip sociabil, haios, tot timpul pus pe șotii. Îmi doresc ca femeia de lângă mine să fie naturală, sinceră, deschisă și să-i placă să-și trăiască viața din plin. Ultima mea experiență vis-a-vis de dragoste a fost una chiar foarte neplăcută și nu îmi doresc să se mai întâmple asta în viața mea. Aș vrea ca femeia de lângă mine să fie fidelă. Și sper să o întâlnesc în această emisiune pe fata cu care să am o relație serioasă. Sunt Alin, am 29 de ani, mă caracterizează puțin nonconformismul și mă arunc de obicei cu capul înainte. Am o firmă de consultanță care se ocupă cu training și formare profesională. Ultima mea relație, o relație destul de lungă, s-a încheiat pentru că eu vroiam o familie. Ea a zis că încercăm un pic cariera și după să ne punem la punct. Și atunci am ajuns la concluzia că e mai ok să punem un finish și să rămânem prieteni în continuare. Am venit aici mai ales pentru faptul că e posibil ca până acum să fi trecut o grămadă de alte persoane pe lângă mine pe care nici să nu le bag în seamă. De unde știu că aici nu o să întâlnesc ceea ce trebuia să întâlnesc și n-am întâlnit până acum. Ciao! Man, salut, Alin! Ciao, Robin, pare bine. Cum e? Nu știu, stai! Stau, a? E ok, e ok. Bună, sunt Horia, am 24 de ani și sunt din Brașov. De o lună jumătate m-am întors în Franța, unde am stat 16 ani. Momentan încerc să mă reacomodez cu viața din România. Eu cred despre mine că sunt un tip destul de deștept, sunt o fire mai deschisă, sunt glumeț, sociabil și îmi place să fiu original. Vreau o persoană să-mi semene cât de cât, dar în același timp să fie cu picioare pe pământ și să știe să mă țină un pic, să fie mai matură. Eu mă uit la personalitatea fetei, asta primează. Acum o să mă lămuresc dacă fizicul e important sau nu. Salut! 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 Horia! Alin, îmi pare bine. Pare bine. Pare bine. Mă numesc Ioana, am 23 de ani, sunt din București și lucrez ca asistent manager. Sunt o fire veselă, simpatică și pozitivă, optimistă. Cea mai importantă relație a mea a fost cu un băiat din Italia. A durat 1 an de zile, ne-am despărțit pentru că el era acolo, eu aici și a considerat să aleagă distanța și nu iubirea, iar aici nu am întâlnit persoana potrivită pentru mine. Am venit aici pentru că mi se pare o experiență unică, mi se pare interesant și de fel sunt foarte curioasă și cine știe, poate chiar mă îndrăgostesc. Numele meu este Camelia, am 28 de ani, sunt tot dulce pentru că lucrez într-o firmă în care se produc dulciurile. Sunt o fire nebunatică, libertină, îmi place să mă distrez. Am avut 2 relații serioase,
Amândouă s-au terminat din cauza infidelităților din partea lor. Bărbații din ziua de azi mi se par a fi mincinoși, curvari, niciodată nu se opresc la o singură femeie. Mi-e greu să cred că aici mă voi îndrăgosti, dar aștept să întâlnesc un om destul de matur, să aibă un curaj de a începe o relație. Camelia, îmi pare bine. Îmi pare bine. Sper să ne înțelegem. Sper. Să ne simțim bine, să ne distrăm. Da. Sunt Livia, am 30 de ani și sunt din București. Lucrez ca funcționar economic la o companie multinațională tot din București. În general sunt veselă, îmi place să mă distrez, îmi place să fiu înconjurată de oameni sinceri, pentru că am avut experiențe nu prea bune de-a lungul timpului și în general nu îmi place să duc o viață monotonă. Ultima mea relație a durat un an de zile, aproximativ, a fost foarte frumoasă, dar s-a încheiat pentru că sentimentele s-au pierdut pe drum. Sunt singură din luna noiembrie, am venit aici pentru că mi se pare o experiență unică, este ceva foarte distractiv din punctul meu de vedere și de ce nu am inclus și posibilitatea de a cunoaște pe cineva. Eu sunt Livia, sunt din București. Camelia, îmi pare bine. Și mie? Tu de unde ești? Cornetul? Eu din București. Ioana, îmi pare bine. Din București. Pare bine. Ce faceți? Cum este pe aici? Frumos? V-ați obișnuit cu atmosfera? Gata? Puțin? Puțin, până ne intrăm în mână. Am înțeles. Bună! Bine ați venit! Eu sunt Andreea. Ioana, îmi pare bine. Îmi pare bine, Ioana. Livia, Îmi pare bine, Livia. Camelia, îmi pare bine. Îmi pare bine, Camelia. Ce faceți? mulțumim de un pic emoționată. Vă asigur că după o oră emoțiile o să treacă și o să uitați complet că ați avut emoții. De-abia așteptăm. Vreau să-mi spuneți dacă știți ce urmează. Da. Bănuiesc. Dacă toți stați separate de băieți, trebuie să vă întâlniți cu ei la un moment dat, nu? Da. Și a venit momentul să vă întâlniți cu ei. Știți ce trebuie să faceți acolo? Oarecum, trebuie să discutăm cu ei, să cunoaștem mai bine. Să fiți foarte atenți, să puneți foarte multe întrebări și să profitați la maxim, pentru că este singurul moment în care vă dați seama care fată vă place, pentru că vor fi toate în același loc. Și ne poți da indicii despre ele? Pot să vă spun că sunt 3. Păi și noi suntem 3, deci Suntem e 2 și un ok. sfert. Ok, vă las să vă pregătiți și ne vedem mai târziu. De acord. Distracție frumoasă! Mulțumim. Mulțumim. Pa, ne vedem mai târziu! Acestea fiind spuse, Horia, Alin și Robert urmează să le întâlnească pe fete pentru prima dată. Emoțiile există, însă ca de fiecare dată se vor risipi încet în întuneric. Scările astea duc către beznă. Către fete, te rog. Către Fete în beznă. La băieți, intră eu primul? Haide, da. Intră, zine cum e. Ori ai clanța și o ții și mi-o dai mie. Așa ceva, n-am Stai. niciodată. Ai grijă că e un prag. Umărul tău. Când? Deci asta e masă. Eu zic să o luăm în dreapta, că în dreapta Aici, e cel da. mai ok. Aici. Ia uite de aici. Uite, ai dat de scaun? De primul scaun. Sunt capcane? Nu sunt capcane. meu. Nu știți nimic? Eu stau la geam. Cum să fie? Super! Același lucru gândesc și ei, sunt convinsă că la fel se gândesc și ei, oare cum vor fi fetele alea? Mama, dar eu nu-mi dau seama. Hai, sus piciorul! Hai, nu! Vai, Doamne, nu vine să cred. Stai așa, că am dat de ceva. Hola! E cineva aici? Mă așteptam la întuneric, e adevărat, dar nu așa, în halul în care l-am simțit și nu am crezut că o să pot să intru, sincer. Mi-am mai revenit în momentul în care am simțit masa și am auzit unul dintre băieți, nu știu exact care, nici acum, dar am auzit unul dintre băieți că a spus ceva. Hello! Eu sunt Ioana. Mijloc, Livia? Față în față cu Camelia e Robi. Față în față cu Livia. Cu Livia este Alin. Față în față cu Ioana e Horia. Eu sunt o fire destul de zăpăcită. Îmi plac oamenii deschiși și oamenii care sunt sinceri și care îți spun ce au de spus în față. Îmi doresc o persoană lângă mine cu care să mă simt bine în orice situație și să întemeiez o familie, dar nu oricum. Deci nu sunt genul ăla care, da, am 30 de ani, neapărat trebuie să mă mărit, să fac copii, să... Nu contează cu cine. Nu way. În momentul în care a început să se